ediția din acest an a Forumului Cultural Educație am ales, pe de-o parte, să invităm organizații care inspiră prin relația cu comunitatea, prin parteneriatele pe care le realizează, prin impactul pe care ajung să-l aibă și, de asemenea, am invitat organizații care promovează programe de finanțare sau care, la rândul lor, oferă fonduri pentru proiecte culturale educative. Pentru noi, forumul este o ocazie să fim împreună, să învățăm unii de la ceilalți și este foarte important scopul pe termen lung, și anume de a trezi o conștiință a apartenenței la o comunitate de practică, faptul că organizațiile culturale și școlile împreună reprezintă un nou sector de activitate care contează. Ne bucurăm că suntem din nou la Argub, Centrul Cultural al Municipiului București, care a ales, la fel ca în 2016, să găzduiască Forumul Cultural Educație. Cred că asta arată că Municipiul București este interesat de educația culturală și dezvoltarea publicului pentru actul cultural. Copiii vin către artă pentru că sunt creativi, pentru că toată forța lor vitală este creativitate și când ajung să pună mâna pe culori, atunci iese totul direct din sufletul lor. Un atelier pe scară de bloc cu 3 copii care s-au gândit să organizeze ei un atelier. Și cred că au venit pentru că, în primul rând, le-am creat contextul și cadrul în care ei să se simtă în largul lor să se desfășoare și pentru că s-au simțit foarte relaxați și foarte bine primiți, s-au simțit și creativi. Copiii vin către artă pentru că, așa cum le spunem la teatru, în artă nimeni nu greșește niciodată. Arta dezvoltă creativitate, arta îi ajută să fie mai ei. Copiii vin către artă și dintr-un instinct așa pe care noi îl mai pierdem pe drum. Arta aduce cu sine multă joacă, relaxare, pasiune, energie pozitivă, lipsă de bariere și în momentul în care aduci arta într-un spațiu pe care ei până acum îl percepeau ca fiind lucru serios, așa greu, și procesul de învățare se întâmplă mult mai ușor. Copiii vin nu doar spre artă, vin spre orice activitate altfel și arta cumva le permite să se exprime și în moduri în care nu sunt judecați și nu li se pun note și asta ar fi ideal, să nu coloreze întotdeauna într-un cadru, ci să fie lăsat să se exprime așa cum simt ei. Și asta face arta, le scoate aceste limite și bariere puse uneori de disciplinele din așa numitul curriculum. O parte din ei vin la sugestia părinților, pentru că vin părinții către arte. Adică poate sunt visuri neîmplinite de părinți, împlinite prin copii. Nu știu în ce măsură, trebuie discutat în ce măsură alegerea copiilor, preșcolar, primar, este chiar a lor. Dar dacă un copil își dorește cu adevărat și vine el, copilul, spre artă, nu neapărat pentru că așa s-a decis în Consiliul de Familie, este pentru că arta este asemănătoare lumii poveștilor. Prin artă intri în altă dimensiune, indiferent de vârstă. Și dacă ești beneficiarul ei, mai ales dacă o practici. Și atunci fascinația aceasta a altei lumi, mult mai bune, să zicem, agreabile decât cea reală, prin joc și prin irealitate, să zicem, îi atrage pe copii și vor să devină artiști. Copiii vin către artă în mod natural pentru că face parte din ființa umană și pentru că în mediul formal este pus între paranteze de foarte multe ori. Este acea atracție către valorile sinelui, către valorile atavice ale omului și, pe de altă parte, ca să revenim cu picioarele pe pământ, reprezintă, de fapt, o eliberare a copilului înspre zona imaginației, a creativității, care este foarte, foarte proprie acestei vârste
și care este deseori anihilată de rețete stricte, de un învățământ științific prost înțeles și unidirecțional. Rolul artei în școală este, hai să zicem, un vis. Pentru că ce ar însemna arta în școală? Ar însemna fluidizarea transmiterii mesajelor care sunt cu adevărat importante. Și când predai istorie și matematică se poate folosi artă. Transformarea cuvântului într-o metaforă vizuală care te face să înțelegi lumea complet. Arta în școală și, de fapt, în orice entitate care promovează educația este importantă, pentru că copiii au o tendință naturală să vină înspre artă și spre cultură în general, pentru că rezonează cu niște straturi mult mai profunde care există în ființa umană. Avem nevoie să facem pași spre artă, pentru că avem nevoie de libertatea expresiei, de libertate în gândire și de libertate în tot ceea ce ne trece nouă prin minte să facem, dar toate celelalte forme nu ne permit. Arta, de fapt, modelează tot ceea ce nu reușește să o facă știința. Adică e exact partea aia foarte importantă din fiecare om, tot ce înseamnă emoție, sensibilitate până la urmă. E un tip de cunoaștere absolut necesară. Un om complet nu e complet dacă se limitează doar la o cunoaștere științifică. Cunoașterea artistică este absolut fundamentală din punctul meu de vedere. Arta are în școală un rol mai mare decât îi se oferă în momentul de față. Este acea gură de aer pe care mediul de educație formală ar putea să-l ofere copiilor. Este acea zonă de creativitate care ajută nu numai la dezvoltarea unor interese, pasiuni personale ale copilului, dar care au impact și în zona materiilor importante, așa cum sunt ele numite și considerate în școală, și care ar ajuta și la o dezvoltare emoțională mai bună a copilului, ceea ce în momentul de față, în general, în școli, nu reprezintă o prioritate. Dacă este o școală care se integrează învățământul vocațional, adică e o școală de artă, primul rol este de a-i crește pe micii artiști, să devină mari artiști. Dacă e o școală care nu aparține, e o școală generală de orice alt tip care nu aparține învățământului vocațional, are un rol foarte important, pentru că și dacă nu se vor naște sau foarte puțini vor fi artiști de carieră dintre cursanți, totuși s-a demonstrat științific și manualele dumneavoastră consemnează literatura de specialitate care spune că prin artă elevii reușesc să prezinte mai târziu performanțe și la matematici, la științe, la citire, înțelegere, aspecte urmărite, de exemplu, de testele PISA. În sensul că tehnica pe care o presupune fiecare artă îi disciplinează și le structurează gândirea, atribute de care are nevoie și matematica, au nevoie științele și așa mai departe. Deși dacă nu se nasc mari artiști după un curs în colaborare cu un operator cultural, în niciun caz nu îi va strica și mai ales îl va ajuta pe alte direcții decât cultural propriu-zis. Cred că pentru a aduce arta în școli, în mod consecvent, e nevoie, în primul rând, de voință din partea unor profesori, de știință, și am văzut la Forumul Educația în Cultură că există știință, există profesori capabili și dornici să facă lucrul ăsta, și mai este nevoie și de niște bani, pentru mers la expoziții, de bani pentru mers la teatru, de bani pentru material didactic. E nevoie întotdeauna de fonduri și pentru asta există instituțiile finanțatoare. Artiștii și oamenii din mediul cultural sunt foarte dispuși să facă asta. Mi se pare că și profesorii sunt din ce în ce mai deschiși și dacă și inspectoratele ar investi în pregătirea lor, că totuși profesorii nu e de ajuns să fie deschiși, ci trebuie și pregătiți așa încât să știe cum să integreze în orele lor
bagajul cultural cu care vin profesioniștii și să susțină lucrul ăsta nu doar prin formare, dar și prin finanțare, așa încât artiștii să nu mai vadă ca pe un lucru pe care îl fac în timpul lor liber, pe fondurile lor, nu, ci să fie cumva un lucru care să vină la pachet cu practica lor artistică. Pentru că arta să pătrundă în școli, cred că este nevoie, în primul rând, de spiritul artistului să depășească limita pe care o are. Arta nu este pentru el, arta este pentru a împărtăși, arta este libertate și elevii și chiar și profesorii să conștientizeze lucrurile astea. Pedagogii să fie sensibilizați pentru tot ce înseamnă comunicare artistică, să înțeleagă cum să aducă copilului bucuria de a se exprima creativ într-un mediu destul de strict, cu reguli, cu exigențe, cu evaluări care mai încorsetante. Așadar, eu cred că arta ar deschide mintea atât a pedagogilor cât și a copiilor pentru a avea o comunicare mai suplă și mai de folos procesului de învățare. Cel mai important e copilul și părintele și dacă ei sunt conștienți că pentru copilul lor e foarte important să se folosească de metodele de dezvoltare a creativității, o să știe să ceară sprijinul artelor în școală. Consider că pentru a aduce artele în școală, mai aproape de copii, este nevoie de o colaborare mai strânsă și de parteneriate între instituțiile importante de cultură și artă din capitală și chiar din țară. Cred că este nevoie, în primul rând, de politici publice care să coordoneze aceste direcții. Altfel, pentru întâlniri punctuale, este nevoie de un parteneriat între oameni, în primul rând, și apoi între instituții, între școală și organizație culturală sau un artist. Dar politicile publice consider că ar direcționa foarte bine aceste eforturi disparate în momentul de față. Și mă refer și la un parteneriat între Ministerul Culturii și Ministerul Educației, dar și poate la un program de finanțare care să susțină pe plan național astfel de inițiative. Cred că un proiect de educație culturală de calitate trebuie să formeze în primul rând oameni curioși. Ăsta este scopul ultim, oameni deschiși către artă, oameni deschiși către celălalt. Și un om care e deschis către celălalt este și un bun cetățean. Un proiect cultural de calitate înseamnă, în primul rând, calitate umană. Înseamnă încredere în partenerul pe care îl ai. Înseamnă încrederea că nu se va întâmpla doar o singură dată, ci va avea recurență. Un proiect de educație culturală de succes, de calitate, este acela în care viziunile celor două părți se întâlnesc, este acela în care interesul copilului sau a grupului țintă este pus mai presus de orice. Este un proiect care durează și după ce se termină finanțarea și este un proiect în care valoarea culturală capătă accente originale și proprii inițiativei respective. Un proiect de educație culturală de calitate are nevoie să pornească de la nevoia celui care va consuma procesul artistic, să-i vină ca răspuns la propriile lui întrebări. Cred că discuțiile cu cei care sunt vizați, cu publicul vizat, ca să înțelegi exact nevoile lor, ca să poți să știi să răspunzi la ele. Înseamnă să ai niște parteneri foarte buni în școală, în profesori, să capeți încrederea instituției, de la, mă gândesc așa piramidal, de la director, profesori, diriginți, până la elevi, pe care îi câștigi cel mai greu. Nivelul de calitate este reflectat de rezultate, de ceea ce în termenii asigurării calității s-ar numi eficiență internă, eficiență externă. Eficiență internă, propriu-zis rezultatele la niște probe. Eficiență externă, ce face elevul mai departe cu ce a dobândit în cadrul
demersul instructiv-educativ. Dacă merge mai departe și îi folosește la ce ar vrea el să facă în carieră, componenta culturală dobândită în școală, este o eficiență pozitivă. Dacă nu, poate fi cel mult o amintire frumoasă pentru el. Dacă nu sunt rezultate în sensul acesta, adică un beneficiu pentru elev, restul e doar efort. Pasiunea și entuziasmul. Comunicare. Aș zice empatie. Profunzime. Ce sfat mi-aș fi dorit eu să primesc când am început să facem proiecte culturale, eu și cei din echipă și din asociația în care sunt, Homemade Culture, ar fi să nu se descurajeze. Mie asta mi se pare de bază și cred că în momentele grele, dacă cineva mi-ar fi repetat lucrul ăsta, că devine din ce în ce mai bine și devine din ce în ce mai ușor odată cu experiența. Și un sfat pe locul 2 ar fi să comunice problemele pe care le au. Pentru că totdeauna cei care au un pic mai multă experiență sau care au cel puțin disponibilitatea să-i asculte, o să aibă un sfat sau o să aibă cel puțin disponibilitatea să-i sprijine. Cred că, în primul rând, este această deschidere pe care școala, profesorii, în primul rând, o au spre a colabora cu cei din afară. Și în momentul în care ai această deschidere, totul este să te uiți să vezi ce resurse există și ceea ce se întâmplă deja și apoi ce ți se potrivește ție și nevoilor copiilor cu care lucrezi, poate și colegilor din școală, astfel încât să aduci idei și proiecte care însuflețesc școala unde lucrezi. Să se înarmeze cu multă răbdare, cu multă energie, mult entuziasm, cu resurse de timp și proprii, emoționale, pentru un succes pe termen lung.